Dragul meu, iată ce zice Domnul Iisus Hristos, care este Fiul lui Dumnezeu. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine, zice Domnul. În casa tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi fost așa, zice Domnul, v-aș fi spus. Eu mă duc să vă pregătesc un loc și când locul va fi gata, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, căci acolo unde sunt eu, să fiți și voi, zice Domnul. Știți calea unde mă duc și știți calea într-acolo. Și unul din ucenicii lui, numit Toma, a început să spună: Doamne, cum am putea să știm noi calea într-acolo? Nu știm unde te duci. Domnul Iisus i-a spus: Eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Atunci, unul din ucenicii lui, numit Filip, a strigat: Doamne, arată-ne-l pe Tatăl și ne este de ajuns. Și Domnul Iisus i-a răspuns: De atâta vreme sunt cu voi și nu m-ai cunoscut, Filipe. Cine m-a văzut pe mine a văzut pe Tatăl meu. Cum zici tu, dar arată-l pe Tatăl? Nu crezi că eu sunt în Tatăl și că Tatăl este în mine? Cuvintele pe care le spun eu nu le spun de la mine, ci Tatăl care locuiește în mine, El face aceste lucrări ale Lui. Credeți-mă, zice Domnul, căci eu sunt în Tatăl și Tatăl este în mine. Adevărat, adevărat vă spun, zice Domnul, că cine crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu, ba încă va face altele mai mari decât acestea, pentru că eu mă duc la Tatăl și orice veți cere de la Tatăl în numele meu, voi face, zice Domnul. Dacă veți cere ceva în numele meu, voi face. Acestea sunt minunatele cuvinte ale Mântuitorului Iisus. Acestea sunt minunatele promisiuni și făgăduințe. Domnul Iisus, în primul rând, a spus: Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Bazați-vă pe Dumnezeu și bazați-vă pe mine. El spune: Acolo sus, în casa tatălui meu, sunt multe locașuri, sunt multe locuințe, sunt multe locuri. Eu mă duc să vă pregătesc un loc, zice Domnul. Și când după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, zice Domnul, mă voi întoarce la voi și vă voi lua cu mine, căci acolo unde sunt eu, zice Domnul, să fiți și voi. Măriți să fie Domnul Iisus. Aceste cuvinte le-a spus pe când era cu ucenicii lui. În urmă cu 2000 și ceva de ani, Domnul Iisus a rostit aceste cuvinte. Asta înseamnă că suntem mai aproape ca oricând de revenirea Lui, de reîntoarcerea Lui Iisus Hristos, ca să-și ia ce este a Lui cu El și să-L ducă și să le ducă în locul pregătit de El. Măriți să fie numele Lui Dumnezeu! Apoi unul din ucenici cu numele de Toma a strigat: Doamne, nu știm unde te duci! Cum am putea să știm noi calea într-acolo? Toma nu știa cu cine avea de-a face. Nu știa că Iisus este calea, că Iisus este adevărul și că Iisus este viața. El a spus: Cum am putea să știm noi calea într-acolo? Și Domnul le zice: Eu sunt calea, adevărul și viața.
Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Măriți să fie numele Domnului oștirilor. Prin aceasta Domnul a arătat că nicio cale nu duce la Dumnezeu și că singura cale care duce la Dumnezeu este prin Iisus Hristos, este Domnul Iisus care a spus că El este calea care duce la Tatăl. În lumea în care trăim sunt multe religii. Este lumea budiștilor, este lumea musulmană, lumea islamistă, este lumea ateistă, este lumea satanistă, a sataniștilor, este lumea indușilor și este lumea creștinilor. Și poate mai sunt și altele în lumea în care trăim. Dar Domnul Iisus ne spune că nimeni nu poate să ajungă la Dumnezeu doar prin El. Și aș vrea să vă spun că budiștii, că musulmanii, că atei, că sataniștii și alte religii, în afara religiilor creștine, nu-L acceptă pe Iisus ca adevăr, ca cale și ca viață. Nu-L acceptă pe Iisus ca Fiul al lui Dumnezeu. Nu-L acceptă pe Domnul Iisus ca Domn și ca Mântuitor și ca Salvator al lor. Asta înseamnă că calea lor, că drumul lor duce înspre pierzarea veșnică. Domnul Iisus a spus, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Și nu este altă cale, pentru că n-a fost dat sub soare un alt nume în care oamenii să fie mântuiți. Și doar în numele lui Iisus Hristos, care a fost mort și a înviat a treia zi după Scripturii. Căci este scris, copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos cel neprihănit. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre și nu numai pentru ale noastre, ci pentru ale întregii lumi, zice Ioan, și prin el Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Ce zice el? Avem la Tatăl un mijlocitor. Cine este acest mijlocitor? Este Iisus Hristos din Nazaret. Este Iisus care s-a înălțat la cer și șa de la dreapta măririi în locurile prea înalte la dreapta lui Dumnezeu. Mărit să fie numele Domnului. La fel, Domnul Iisus în rugăciunea lui, în grădina Ghețiman, când se ruga Tatălui, el a spus, și a viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. Viața veșnică, dragul meu, este să-L cunoști pe adevăratul Dumnezeu și pe Fiul Său, pe Iisus Hristos. În alt loc, tu nu poți găsi viața veșnică. Binecuvântat să fie numele Domnului oștirilor. Filip a început să strige. Doamne, a zis Filip, arată-ne-l pe Tatăl, arată-ne-l pe Dumnezeu și ne este de ajuns. Domnul Iisus, cu bunătate, cu blândețe, cu dragoste, cu iubire, se îndreaptă către Filip și vorbește, de atâta vreme sunt cu voi și nu m-ai cunoscut, Filip. Cine m-a văzut pe mine, a văzut pe Tatăl. Cum zici tu, dar arată-L pe Tatăl. Nu crezi că eu sunt în Tatăl și că Tatăl este în mine? Filipe, uită-te la mine și uitându-te la mine, tu-L vezi pe Tatăl. De atâta vreme sunt cu voi și nu mă cunoști. Tatăl locuiește în mine și eu locuiesc în el. Dragul meu, nicio religie nu te va duce în cer. Singurul care te poate mântui este Iisus Hristos,
Fiul lui Dumnezeu, care din dragoste pentru noi și lumea întreagă și-a întins mâinile pe crucea din dealul Golgota, s-a lăsat străpuns, s-a lăsat bătut, s-a lăsat bajocorit, scuipat și uiduit, pentru că strigau și ziceau, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, dă-te jos de pe cruce și vom crede în tine, strigau cei care erau la cruce atunci când El era pe cruce. Dar El nu s-a dat jos. Putea să facă, putea să le demonstreze tuturor că El este cine este, cel ce pretinde că este, că este Fiul lui Dumnezeu. Dar Iisus a continuat să rămână pe cruce cu mâinile întinse, dragul meu, să plătească prețul cel mare pentru răscumpărarea ta și pentru a mea, ca să ne salveze de la pierzarea veșnică. Iisus rămânea pe cruce și tot pe cruce Iisus a murit. Dar mai înainte ca să-și dea Duhul a strigat, s-a isprăvit, s-a terminat. Acum a spus, Tată, în mâinile tale mi-ncredințez Duhul sau sufletul. Și-a încredințat astfel Duhul sau sufletul în mâinile Tatălui. A murit și s-a dus la cei din locuința morților. A stat 3 zile în mormânt Iisus. Trupul nesuflețit al lui era 3 zile în mormântul pe care îl săpase Iosif din Arimatea și care îl dătuse Domnului. 3 zile Iisus n-a mai umblat pe pământ printre ucenicii lui și printre mulțimile ce de altă dată îl înconjurau. 3 zile a fost în inima pământului, dar după 3 zile a înviat din morți. Slăvit să fie numele Domnului și acum este viu în vecii vecilor. Acum este viu în vecii vecilor și oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viața veșnică. Dragul meu, gândește-te la Dumnezeu. Dragul meu, gândește-te la viața ta pentru eternitate. Gândește-te căci teroriștii, căci musulmani aceștia, căci sirienii au pătruns în lumea întreagă și îi fac atentat. Și mor oameni în fel și fel, mor omorâți de teroriști, mor omorâți în accidente, mor cu avioanele, mor oameni omorâți de alții, mor oameni de tutun, de alcool, de cancer, de boli grave, mor și se duc pentru totdeauna din lumea aceasta în care noi am venit, se duc pentru totdeauna într-o altă lume, în lumea de dincolo și acolo este pentru vecii vecilor. Dragul meu, tu ești pe pământ aici să te pregătești pentru una din aceste două locuri, pentru rai sau pentru iad. Acum depinde de tine pe ce cale vrei să mergi. Vrei să mergi pe drumul rău, se va sfârși în iad. Vrei să mergi pe drumul bun, se va sfârși în rai cu Dumnezeu. Dragul meu, gândește-te, căci viața pe care o ai este trecătoare. Așa cum au murit mulți în jurul tău sau mulți și tu i-ai văzut pe internet și la televizor și oamenii aceștia înainte ca ei să moară au văzut și ei la vremea lor, la timpul lor, pe alții la televizor că au murit sau pe alții în jurul lor și le-a venit și lor ceasul, le-a venit clipa și au plecat din această lume. S-au dus pregătiți sau nepregătiți în veșnicie. S-au dus la Dumnezeu sau la Satan. S-au dus în rai sau în iad. S-au dus pentru totdeauna și nu se vor mai întoarce pe acest pământ. Și nu uita căci într-o zi, dragul meu, și tu vei pleca din lumea aceasta. Și nu uita căci poate fi chiar ziua de mâine când tu vei părăsi pământul acesta. Dacă auzi mesajul acesta,
este harul lui Dumnezeu, este glasul și chemarea celui preanalt care te încheamă la pocăință, care te cheamă la Dumnezeu înainte să fie prea târziu pentru tine. Nu da cu piciorul la ta mântuire pentru încă o zi. Astăzi, dacă auzi glasul lui Dumnezeu, nu-ți împietri inima și întoarce-te la Creatorul tău, căci mâine s-ar putea să fie prea târziu. Noi de multe ori punem așa de mult preț pe trupul acesta muritor, pe trupul acesta trecător, îi facem toate plăcerile, îi dăm tot ce vrea și uităm căci într-o zi nu va mai fi bun de nimic, când Duhul de viață va ieși din el, va rămâne ca o mortăciune într-un sicriu. Cei dragi nouă ne vor jeli 3 zile, 2-3 zile, apoi îl vor lua și îl vor băga în pământ. Nu va putea să-l țină în casă în continuare. Îl vor lua și îl vor băga în pământ. De ce? Pentru că nu mai este viață și nu mai are valoare. Aș vrea să spun că acum în trupul tău tu ai un duh de viață, dragul meu. Tu ai sufletul tău care este nemuritor și pe care de multe ori tu nu-l bagi în seamă. Tu trebuie să te gândești că sufletul tău trăiește veșnic. Trupul tău într-o zi va merge în țărâna pământului. Căci Dumnezeu a spus, țărână ești și în țărână te vei întoarce. Din pricina păcatului, te vei întoarce în țărina pământului, dar sufletul tău, duhul tău nu moare. Te vei duce la locul pentru care acum te pregătești. Dacă te încăpățânești și spui mereu că nu există Dumnezeu, dacă te încăpățânești și spui mereu că eu n-am nevoie de Dumnezeu, mie nu-mi trebuie Dumnezeu, sau că ești bine așa cum ești, dragul meu, ai grijă să nu greșești. Ai grijă să nu cumva să te trezești la poarta iadului. Ai grijă ca nu cumva să fie prea târziu când îl vei chema pe Domnul. Nu uita, Dumnezeu te iubește. Alege viața ca să fii fericit. Dumnezeu să te binecuvinteze. Amin.